Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! În primul rând, Halil trebuie să-și îmbunătățească lumea interioară, să fie decent și să-și ajute vecinul, să nu introducă un cuțit din spate, să-și părăsească cariera, să uite de minciuni, să-și concedieze managerul mediocru, ceea ce o împiedică să se dezvolte în profesie. De asemenea, este foarte interesant de ce Turcia nu-l acceptă. Turcii nu vor să-i urmărească serialele și concertele, acest lucru trebuie clarificat, iar adevărata lui față va fi dezvăluită și totul va cădea la loc. Halil Ibrahim nu se va căsători cu Nanuka, ar fi o căsătorie deja distrusă înainte de a începe. Nu divorțezi de un soț doar pentru că ai lucrat cu un actor și te-ai îndrăgostit, nici pentru că nu pare că sunt împreună. Dar văd că seriozitatea unor oameni nici măcar nu există în Turcia, ca în alte locuri. Halil și Sila nu se vor căsători, dar între ei va exista întotdeauna o dragoste. Sper să rămână împreună. O îmbrățișare pentru ei este o rugăciune cu oamenii lor. Halil Ibrahim Ceyhan este un artist talentat și frumos și Sila este o artistă talentată și împreună sunt un cuplu genial, iar dacă a spus că i-ar plăcea să joace cu acele artiste din America, iar voi îl și taxați. Că să vă fie clar pentru totdeauna, Halil și Sila sunt doi artiști superbi și nu vor să vă spună despre viața lor și nu cred că meritați după câte minciuni comentați. Mai bine ați fi alături de ei, când compatrioții lor sunt în dezastru și să spuneți o rugăciune pentru ei și pentru voi, să vă lumineze. Este un actor bun, cu siguranță a avut succes în primele 2 sezoane ale actualului serial. În acest moment, el a devenit o mare responsabilitate pentru viitoarea sa carieră, deoarece sezonul 3 a fost înconjurat de controverse negative legate de actuala companie de producție care face afaceri dubioase și a pierdut un proces major în justiție pentru că se descurcă cu angajații săi, managerul său care nu are o reputație bună, partenerul său actual de actorie care nu are abilități/talent actoricesc și nu are profesionalism în culise, scenariu slab, redundant, repetitiv care nu-și arată talentul, rotație semnificativă a actorilor din serial cu aproape toți actorii din părăsesc primele 2 sezoane și, mai presus de toate, ratingul în scădere rapidă, atât TV cât și YouTube. Vizionarea celor mai recente episoade la mai puțin de 150.000. Sper că va găsi un nou proiect în Turcia sau în străinătate destul de curând pentru a-și întoarce norocul. Puede haber buen artista pero existen mucho más jóvenes y el de cayó por haber seguido con Emanete en la tercera temporada muy criticado por su falta de lealtad a Sila quien es muy querida a nivel internacional y Latinoamérica. Sil no puede optar en ninguna pantalla porque está comprometido con Caramel Nazmi y Nanuka. Este mai mult decât evident că face reclamă la Halil Ibrahim, este adevărat că sezonul 1 și 2 din seria Emanet se mai vede în unele țări, dar este aproape de sfârșit, pentru că sezonul 3 a fost total respins. Potrivit rating în Turcia este 0,0000 de audiență, adică nici în țara lui nu este deloc interesat de Halil Ibrahim. Pe continentul american sunt foarte puțini unde se mai difuzează acel serialul, în majoritatea țărilor străine serialul se termina, iar serialul se va termina acolo presupusa faimă a lui Halil Ibrahim. Dacă Halil Ibrahim se mai vede este pentru că în toate reportajele presei achiziționate continuă să folosească imaginile și numele Sila, altfel nici nu și-ar mai aminti de Halil Ibrahim, pentru mulți dintre noi. Iar după ultimele evenimente rușinoase, indecente, imorale și vulgare ale lui Halil Ibrahim cu Nanuka, aproape nimeni nu mai este interesat de Halil Ibrahim. Singurul lucru pe care îl obții din presa cumpărată și senzațională este că primești mereu de la public. Ia comentarii de respingere față de persoana lui Halil Ibrahim, este umpând din ce în ce mai mult viața tristă și terminată de actoria lui Halil Ibrahim.
Este popular doar în țările în care se mai arată primul și al doilea sezon, așteptați până vine al treilea sezon, veți vedea scuipatul pe Halil și cât de popular va fi, roagă-te lui Dumnezeu să nu cumpere al treilea sezon, poate va rămâne în memoria acelor oameni, altfel dacă vor cumpăra sezonul al treilea, vor cadea imediat în uitare pentru ca toți cei care o ved odată pe dezgustatoarea Nanuca se lupta sau o sterga din amintiri pe ea și pe toți cei din jurul ei. Cei care suează vor au traume pentru tot restul vieții, încă mai cred că principalul răufăcător este Oznur Kula, agentul, probabil a visat că Halil se va căsători cu ea. Sau poate e adevărat că Halil este logodit de 4 ani, dar nu au spus cu cine pe Instagram. Abia aștept să se încheie sezonul 3 emanet. Halil Ibrahim Ceyhan va putea să respire și să aleagă alți regizori și alți producători. Oricum Halil Ibrahim este atât de talentat încât îl așteaptă o carieră internațională, are totul pentru a fi recunoscut în străinătate alături de mari actori. Am spus-o mereu, este dorința fanilor săi care le adoră. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Ai dreptate, cu excepția lui Nazmia și Oznur, nimeni nu are nevoie de el, toți producătorii normali l-au abandonat. A rămas în această mlaștină, deși joacă cu Nanuca până când a fost dat complet afară din emanet. Există actori tineri și talentați de ai lui? Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos, pa!